Sunt bucuroasă că avem posibilitatea să participăm la acest concurs. Este un proiect care vine să ajute atât societatea noastră să accepte aceste fete și totodată vine să ajute și fetele date să capete o meserie. Să învățăm mai bine a cunoaște lumea. Prima etapă va fi depunerea dosarelor. Depun la dosarul ăsta că să mă ajute în viață. Cea de-a doua etapă va fi atunci când fetele deja vor fi înmatriculate la școlile speciale. Integrarea vine prin acțiuni care i-ar permite ca ea să aibă și o casă, să aibă și o meserie, să aibă anumite venituri. Eu m-am gândit să învăț de croitoreasă. Pot fi operator la calculatoare. Nota medie pentru toți anii de studii trebuie să nu fie mai mică de 7,5. De la educație fizică am note bune, la matematică tot note bune. Îmi place să învăț deoarece este nevoie. Bazându-ne pe parteneriatul public-privat, putem face ca efortul statului să fie completat de efortul sectorului privat, în cazul dat a Fundației Orange. Valoarea bursei este de $1000. Mulțumesc foarte mult pentru cei care încearcă să ne ajute și ne oferă această susținere, deoarece avem nevoie de ea pentru a păși mai departe în lumea mare. Fundația Orange a împlinit un an. Prin lansarea fundației, noi am consolidat eforturile noastre în RSC și în filantropie în Moldova. Am reușit mult, am reușit să realizăm mai mult decât 15 proiecte în țară. Am contribuit aportul nostru în dezvoltarea societății și în suportul păturilor vulnerabile.